Ți-ai dat seama cât de obositor e să te compari mereu cu alții? Poate ai crescut auzind, uite-te la el cum poate, de ce ei au reușit și tu nu? Ai învățat că dacă nu ai rezultate vizibile, nu valorezi destul. Te uiți la pozele perfecte pe Instagram sau viețile unor afișate pe TikTok și ajungi să te simți inferior. Muncești mult, dar simți că ești mereu în urmă. Oricât ai face, te simți că nu e suficient și uneori te simți ca o impostoare. Asta e trauma comparației. Nu e doar despre a vrea să fii cel mai bun, ci despre frica de a nu ști cine ești fără să te mai compari. Am fost învățați că trebuie să demonstrăm mereu ceva, că dacă ne odihnim înseamnă că nu ne pasă și am uitat să ne bucurăm de cine suntem fără să ne măsurăm cu alții. Iată 3 soluții ca să închizi gura comparației din mintea ta. Observă când apare gândul de comparație. Întreabă-te, cine sunt eu dacă nu m-aș mai compara? Practică recunoștința pentru ce al tău aici și acum. Dacă vrei să te eliberezi de acest sentiment care îți mănâncă energia, scrie-mi sau lasă-mi un comentariu. Împreună putem vindeca acest tipar.